Dăm drum, nu? Trecut. Mai tare. Gata, îl descărcăm. Așa. Dau și lada aia. Așa. 29, 18. Cât? Arată micțiunul așa, ăla. Îi se grăbește domnul, dar avem și noi dacă treabă. Tot, sări singur. Uite așa. Da. Dă-i drum. Răstoane, încet. Să facă viuri. Da. Dacă las un pic să... Mai scapă aici. Să-i vedem așa. Hai, dă-i drumul. Așa. Și ăsta lung. Așa. Gata. Uite și tu la mine. Așa. Olea. Super. Așa. Gata, dă-le drum ca să nu stea chisoare. Încă mama lui de frumos. Stai să facem din partea asta. Așa. Ce vesel de acolo. Mai Asta faci gălăgie. Da, cântole. Hai, dă-i drum. Dă-i drum, lasă, da. Gata, dă-i drum. Și la oglindă. Asta-i mai viu. Stai că din coace să vedem. Așa. Hai că mai dau alta, că l-o obosit pe ăsta. Așa. Da, nu mai să las pe asta, nu? Am făcut, da. Așa. Hai, fugi. Uite ăla. Nu? Poate o să prinde. Da. A, uite aici. Ne mai întâlnim cu el odată. Da. Minunat. Să dăm drum așa ușor. Să vedem cum e. A, uite aici.
eficiente. Sații de folie trebuie dus. Așa și... Da, am înțeles. Da. Dar ei de ce nu scutură pe folie și se răsoară de așa? Nu știu dacă voi rețeta asta. Ce bucurie pe ei O acum. bucată de folie era cea mai recomandată, merge rapid. Eu am văzut la cireșă chestia asta. Și... Da, adică e rapiditate, în mișcare. Eficiență, adică. Da, lăs sună acum așa, da? Bine. Nu se duce el. Da, sună acum.